toți ne dorim ca să avem un, să se vadă un plus în jocul nostru, iar ușor ușor în câțiva ani să ajungem acolo unde ne-am propus, adică într-o cupă europeană. Pentru asta trebuie să creștem de la an la an, în primul rând nivelul jocului. Referitor la lotul de jucători, este structurat în totalitate sau mai așteptăm surprize? Este structurat în totalitate, doar dacă vor apărea jucători care merită atenția noastră, vom încerca să-i aducem. Momentan suntem mulțumiți de transferuri și cred că avem un lot echilibrat pe posturi și avem loc destul să le dăm șanse mai multe celor tineri. Situația lui Darius Macaria, care este? Când este? Ieri am vorbit cu el, recuperarea decurge foarte, foarte bine. Va veni și el la Suceava după turneul nostru de la Baia Mare, adică după 10 august, și va începe ședințele de kinetoterapie. L-așteptăm probabil alături de noi în luna octombrie să fie apt 100% de a juca. George, bine revenit la Suceava. Cu ce gânduri? Bine v-am regăsit. Cu un singur gând, să fiu mai bun decât sezonul trecut. Altceva nu mă pot gândi. Cum vezi lotul de jucători? Lotul de jucători, deocamdată doar ne-am reunit de o oră, dar îi știu din trecut, știu foarte bine ce poate fiecare și este un lot echilibrat. Conducerea a făcut foarte bine echipa. Sunt sigur că ne putem bate de la egal la egal cu orice echipă din Liga Națională. Cum vezi ediția viitoare de campionat? Va fi una interesantă. Au fost echipe anul trecut care nu au performat la nivelul așteptărilor și dacă ele își vor ridica puțin nivelul, va fi din ce în ce mai greu pentru echipele de la mijlocul clasamentului, unde preconizează toată lumea că vom termina și noi. Dar, sigur, cu toții vor face surprize, inclusiv noi. Sperăm cât mai multe pozitive, nu negative. I feel very well. Before I coming here, I was talking with the guys here and the coach and the staff. I heard nice things from here. And I'm really happy starting this season with Suceava. For me, it's necessary from beginning we do great job. We go all together as a team, as you see last season Suceava did, and found a better position, you know, in the Champions League.